It's a great joy and honor E o mare bucurie și o onoare for me to be back with you this year. Să pot să fiu din nou cu voi anul acesta. Your hospitality is amazing. Ospitalitatea voastră este uimitoare. Thank you for making us feel welcome. Vă mulțumim pentru că ne-ați făcut să ne simțim bineveniți. It's always a great joy to be among you. Întotdeauna e o bucurie mare să fim împreună cu voi. I stand in a unique place this morning. Astăzi mă aflu într-o poziție unică. After we arrived, our teaching schedule began to change. După ce am aterizat în România, planurile și programul a început să se schimbe. I had something that I wanted to share with you this morning. Aveam ceva în plan să împărtășesc cu voi în dimineața aceasta. I'll be sharing that tomorrow at the church here in Constanta. Am să împărtășesc asta mâine dimineață la conferința din Constanța. But the Lord gave me something different to share with you today. Dar astăzi Domnul mi-a pus pe inimă altceva diferit să împărtășesc cu voi. This presentation is a little different from some of the others. Prezentarea pe care urmează să o fac va fi nițeluși diferită de cea a celor dinainte. I want to talk to you about a very special word. Vreau să vă vorbesc despre un cuvânt foarte special. It is the word replenish. Este cuvântul reumplere. To replenish means to refill something. Asta înseamnă a reumple ceva. It means to complete something again. Înseamnă a aduce ceva la plinătate din nou. To supply something that is lacking. A aproviziona cu ceva ce lipsește. Now, I would like for you to participate with me for just a moment. Vă invit în momentele astea să luați parte împreună cu mine la ce urmează să fac. I want you to think back to when God called you to ministry. Vreau să vă gândiți la vremurile din urmă când Dumnezeu v-a chemat în lucrare. Think back to what you felt. Gândiți-vă la ce ați simțit atunci. And I know this may be difficult. Știu că poate unora se va părea dificil. Pastor Vasilika will translate for me. Pastor Vasilica o să traducă ce spun. But describe for me in 3 or 4 words what you felt when God called you to ministry. Descrieți-mi în 3 sau 4 cuvinte ce ați simțit atunci când ați primit chemarea lui Dumnezeu în lucrare. Who would like to share? Cui îi ar plăcea să împărtășească? Fear? Fear? Okay. Teamă? Someone else. Tare îți aud. Inadequacy. Inadequacy? Wonder? Wonder. Purpose? Purpose. Excellent. Responsibility? Excellent. Those are all words that describe things that we felt. Toate cuvintele acestea descriu într-un fel sau altul ce am simțit noi atunci. But despite our fears, Dar în ciuda temerilor noastre, most of us began our ministry with hope. cei mai mulți dintre noi am început lucrarea cu speranță. We began with energy. Am început cu energie. We began with enthusiasm. Am început cu entuziasm. We began with optimism. Am început cu optimism. Oftentimes, as we grow older, that begins to change. Adesea însă, pe măsură ce am înaintat în vârstă, sentimentele acelea au început să se schimbe. What happened to our hope and enthusiasm? Ce s-a ales de speranța și de entuziasmul nostru? So here's my question today. Iată care e întrebarea ce vreau să o pun. Who replenishes those who replenish others? Cine îi reumple pe aceia care trebuie la rândul lor să-i umple pe cei din adunare? We are in the business of encouraging others. Noi suntem în lucrarea de încurajare a poporului. Who encourages us? Dar pe noi cine ne încurajează? We are in the business of giving others hope. Misiunea noastră este să transmitem speranță poporului. Who helps us to keep hope Dar pe alive? noi cine ne ajută să menținem la cote ridicate speranța?
Who refills those who refill others? Cine îi reumple pe acei care trebuie să-i reumple pe cei din popor? Here is the truth. Ascultați un cuvânt adevărat. Others can help us, Alții nu pot să ne ajute pe noi, but we must take the initiative to be healthy. dar noi trebuie să luăm inițiativa de a ne menține sănătoși, Healthy spiritually, să ne menținem sănătatea spirituală, healthy emotionally. sănătatea emoțională. If we do not, we are going to be left wounded. Și dacă nu facem noi, dacă nu luăm noi inițiativa, vom rămâne răniți, Our hope and enthusiasm and energy are gone. speranța, entuziasmul, energia noastră vor scădea, se vor duce. Could it be because we don't believe the right things? S-ar putea asta oare din pricina faptului că nu mai credem adevărul și lucrurile pe care ar trebui să ne bizuim? Could it be that we believe that those who help others don't need help themselves? S-ar putea că ajungem acolo pentru că ne imaginăm că pentru că noi îi ajutăm pe alții, n-avem noi la rândul nostru nevoie de ajutor? One of the greatest lessons God ever taught me Una dintre cele mai mărețe lecții pe care le-am învățat de la Domnul was that I need help. este aceea că eu am nevoie de ajutor. You need help. Tu ai nevoie de ajutor. We need each other, Noi avem nevoie unii de ceilalți and we must help each other. și trebuie să ne ajutăm unii pe alții. Today I want to share some ways that we can help ourselves. Astăzi vreau să vă împărtășesc câteva modalități în care ne putem susține, ajuta unii pe alții. And I want to talk about some traps of the enemy that we can avoid. Și vreau să vă prezint câteva capcane ale vrăjmașului pe care trebuie să le evităm. First of all, Cea dintâi, connect to those who have already arrived where you want to go. conectează-te cu cei care deja au ajuns în punctul, în postura în care îți dorești și tu să ajungi. We will never move forward in our ministry if our connections are only with those who are struggling in the same place we are. Nu o să putem să progresăm cum se cuvine în lucrarea noastră dacă noi nu facem decât să ținem conectarea noastră, părtășia, cu acei care se confruntă cu aceleași probleme în care ne chinuim și noi. Just as I have to plug my computer in to recharge it, Așa cum eu trebuie să bag computerul în priză pentru ca să îl încarc din nou cu curent, I have to connect my life to people who have already arrived where I want to și go. viața mea trebuie să se conecteze cu oamenii care deja au ajuns în postura în care țintesc să ajung și eu. The passion of those who have walked the road you are on Pasiunea celor care au umblat deja pe cărarea pe care mergi tu acum will energize you to keep walking. te poate energiza și îți dă putere să mergi înainte. You can draw from their energy when your energy is low. Poți ca să obții ceva, să primești din energia lor atunci când nivelul energiei tale e scăzut. Their encouragement will help get you back on track. Încurajarea lor te va ajuta să revii iarăși pe șinele bune, în direcția bună. Plug into what they know. Conectează-te la cunoștințele lor. If I don't know something, I don't hesitate to go to Google. Când nu știu ceva, n-am nicio rezervă să caut pe Google. Google knows everything. Google știe toate, nu? I can go to Google and learn how to build a house. Pot să merg pe Google și să învăț cum să construiesc o casă. I can learn how to repair my car. Pot să învăț cum să repar ceva la mașină. I don't know everything about Eu ministry, nu știu tot ceea ce privește lucrarea. but there are others who have already gone before me. Dar sunt alții care au umblat deja pe drumul acela înaintea mea. I can plug into what Și they know. mă pot conecta la cunoașterea lor. I can still be unique in my ministry. Cu toate astea pot să rămân în continuare unic în modul în care eu fac lucrarea mea. I don't have to be a puppet that mouths their words. Nu trebuie să devină o păpușă care repetă doar ce spun ei. I can have my own voice for God. Pot să am propriul glas care să vorbească pentru Domnul. But there is no need for me to reinvent the principles of ministry. Dar asta nu înseamnă că trebuie să încerc eu să reinventez principiile lucrării. I can learn from the principles that made them successful. Pot să învăț din principiile care i-au condus pe oamenii aceia înaintea mea la succes. When I plug into those who've gone before me, Și eu când mă conectez cu oamenii aceia care au umblat pe drumul ăsta înaintea mea,
I can see the possibilities for my future. Pot să descoper ce posibilități se deschid înainte pentru viitorul meu. Hope comes back to me. Speranța îmi revine. Looking at them can help me to see what my ministry can look like. Când mă uit la ei, pot să-mi imaginez cum ar putea să arate și lucrarea mea. Even if my ministry is very different right Chiar now. dacă în momentul de față lucrarea mea arată foarte diferit. So the first principle Deci primul principiu is to connect those who have already arrived. este să ne conectăm cu aceia care deja sunt acolo unde ne dorim să ajungem și noi. Number 2 is one of the most important things I will share with you Cel de-al today. doilea principiu este unul dintre cele mai importante lucruri pe care îl voi împărtăși în sesiunile mele de astăzi. Make deposits into the lives of those you plug into. Fă niște depozite, investește ceva în viața acelora cu care vrei să te conectezi. For your own well-being, don't just be a person who takes. Pentru bunăstarea ta, nu fi doar o persoană care vrea să primească. When you plug into someone else's energy and enthusiasm, Când tu te conectezi cu energia, cu entuziasmul altcuiva, when you plug into someone else's know-how, când te conectezi la cunoștințele, la informațiile altcuiva, deposit something back into their life. la rândul tău să depozitezi ceva înapoi în viața lor. So that they don't become discouraged. Pentru ca ei la rândul lor să nu ajungă la descurajare. This is a spiritual principle. Acesta este un principiu spiritual. Galatians 6 verses 6 and 7. Galateni 6, versetele 6 și 7. We often quote verse 7. Adesea noi cităm versetul 7 And we often quote it to sinners. și adesea spunem cuvintele acestea adresându-ne păcătoșilor. Do not be deceived. Nu vă înșelați. God cannot be mocked. Dumnezeu nu se lasă batjocorit. A man reaps what he sows. Ceea ce seamănă omul, aceea va și secera. But we fail to connect it to verse 6. Dar nu reușim să conectăm cuvintele astea cu versetul anterior, cu versetul 6. Verse 6 says, anyone who receives instruction in the word Versetul 6 spune, cel ce primește învățătură din cuvânt must share in all good things with his instructor. trebuie să facă parte din toate lucrurile lui bune cu cel care îl învață. It's a spiritual principle. E un principiu spiritual. It is how the kingdom of God works. Așa funcționează lucrurile în împărăția lui Dumnezeu. In fact, taking without giving back De fapt, a primi doar fără să dai ceva înapoi is an attempt to mock God. este, în concluzie, o încercare de a-L batjocori pe Dumnezeu. God cannot be pleased with my ministry Dumnezeu nu o să fie mulțumit de lucrarea mea if all I do is take dacă tot ce fac este doar să primesc. and don't put anything back into the lives of those Și who să help me. nu încerc să pun ceva înapoi în viața celor care m-au binecuvântat pe mine. If someone sows seed into your life, Dacă cineva a semănat o sămânță în viața ta, find a way to sow something back. caută o cale ca să semeni și tu la rândul tău ceva. When you do, they stay encouraged Când faci astfel, și ei vor rămâne încurajați. and you are refilled and Și encouraged. tu vei fi reumplut și reîncurajat. There is an added benefit to this. Și există un beneficiu extra la toate acestea. There's only one way to achieve your purpose in the kingdom of God. Există o singură modalitate ca să poți să realizezi scopul pe care tu îl ai în împărăția lui Dumnezeu. You have to serve your way into your purpose. Trebuie ca să îți pavezi calea spre scopul tău cu slujire. Some of us know in our hearts that God has called us for a greater purpose, Mulți dintre noi simțim în inima noastră că Dumnezeu ne-a chemat pentru ceva mai înalt. but we can't seem to grasp it. Dar ni se pare că nu reușim nici cum să punem mâna pe lucrul ăla. It always seems to be just out of our reach. Cumva ni se pare că e la câțiva centimetri distanță, dar numai n-ajungem acolo. It will always be out of our reach Întotdeauna o să fie mai departe decât poți să te întinzi tu. until we learn to serve our way into our purpose. Câtă vreme nu înveți ca să îți pavezi calea spre scopul tău cu actele de slujire. You are men and women of God. Voi sunteți bărbați și femei ai lui Dumnezeu
no matter what is going on in Romania, indiferent de ce se întâmplă în România, your future is bright in Christ. viitorul vostru în Hristos este strălucitor. And God promotes those who serve their way into the Și purpose God has Dumnezeu for îi them. promovează pe aceia care slujesc cu credincioșie în calea lor. So if someone sows into your life, Deci dacă cineva a semănat ceva în viața ta, find ways to serve that person. caută modalități ca să slujești acelei persoane. God will bless you and promote you Dumnezeu te va binecuvânta, Dumnezeu te va promova, for having a servant's heart. pentru că ai menținut o inimă de slujitor. And the person sowing into your life Și persoana care seamănă în viața ta will not become empty and discouraged. nu va deveni o persoană descurajată, nu va simți că a ajuns la un gol, la o lipsă. Amen. Amin. Number 3, Numărul 3. make Sabbath and recreation a priority. Fă sabatul și recreerea o prioritate. I'm talking about making sure that we rest and have fun. Adică vreau să vă asigurați că vă odihniți și faceți și ceva distractiv. I hope this will translate. If it Let's doesn't, see. we move on. Okay. Okay. In the English language, În limba engleză, the word recreate cuvântul recreere means to recreate something, înseamnă a recrea ceva. to recreate myself, A mă recrea pe mine însumi. to refresh myself. A mă reîmprospăta pe mine însumi. But I hear us often saying these 3 words. Dar adesea aud aceste 3 cuvinte. I'm too busy. Sunt prea ocupat. When you call your friends and ask them how they're doing, Când îi sun pe cineva și îl întreb ce mai face, what do they always say? ce auziți întotdeauna? I'm busy. Vai, ce ocupat sunt. We say that often. Spunem asta ades. Why do we hear ourselves saying those De words? ce ne trezim spunând aceste cuvinte? Number 1, 1. our own expectations. Așteptările noastre. We put expectations on ourselves Noi stabilim niște așteptări înalte pentru noi înșine, that are often unrealistic. care adesea sunt nerealiste. I used to think that I had to be good at everything. Obișnuiam să-mi imaginez că trebuie să devin bun la toate. To be a good leader meant that I was good at Ca să everything. fiu un bun lider înseamnă că trebuie să fiu bun la toate. But I have learned differently. Dar am învățat că lucrurile sunt puțin diferite. God didn't call me to be good at everything. Dumnezeu nu m-a chemat ca să devin bun la toate. I can't possibly be good at everything. N-am cum să ajung bun la toate. So I've learned to lead to my strengths. Așa că am învățat să conduc bazându-mă pe punctele mele tari. And recruit leaders to help me with my weaknesses. Și în același timp să recrutez lideri care pot să compenseze lipsurile pe care eu le am. When I lead to my strengths, Când eu conduc pornind de la punctele mele tari, God will help me to find those whose strengths are my weaknesses. Dumnezeu mă ajută să găsesc pe ceilalți oameni care compensează lipsurile mele, care sunt tari exact acolo unde eu sunt slab. Our own expectations make us think we're too busy. Propriile noastre așteptări ne fac să ne imaginăm că suntem prea ocupați. Secondly, the expectations of others. În al doilea rând, așteptările celorlalți. Those make us feel like we're too busy. Și acestea ne fac să ne imaginăm că suntem prea ocupați. As a younger pastor, Când eram mai tânăr în pastorație, I'm still very young încă sunt foarte tânăr and strong, și puternic, old enough to be taken seriously, dar suficient de în vârstă ca să mă puteți lua în serios acum and young enough to work hard. și suficient de tânăr ca să mai pot lucra din greu. But as a younger pastor, Dar când eram păstor mai tânăr, I let the expectations of others rule my calendar. am lăsat ca așteptările altora să dicteze agenda mea. The expectations of others determined what my day would be like. Așteptările altora stabileau cum să arate ziua mea. The truth is, Adevărul este, I cannot
mow the grass, preach the sermon, clean the church, and do every other job around the church. Că nu pot eu de unul singur să tund și iarba, să curăț biserica, să predic și să fac toate lucrurile care trebuie făcute în biserică de unul singur. And I know you have some church members like I have had. Și știu că și voi aveți unii membri în biserică ce gândesc așa cum gândeau și unii din biserica mea. They say to us, but you're the leader. Ei spuneau, dar tu ești liderul, You should be able to do it all. tu ar trebui să poți să faci toate astea. God didn't call me to do it all. Dumnezeu nu m-a chemat pe mine să le fac pe toate. God did call me to equip others Dumnezeu m-a chemat pe mine să-i echipez pe alții, to do the work of the ministry. ca să facă lucrarea de slujire. Tell you a short personal story. Să vă spun o istorisire personală scurtă. I've done a lot of different things as a pastor. Ca păstor am făcut multe lucruri diverse. I have worked a job and pastored my church. Am avut un loc de muncă și în paralel păstoream biserica. I met with some of my leaders one day. Într-o zi m-am întâlnit cu câțiva dintre liderii mei. I was a new pastor at this church. Eram păstor nou numit în biserica respectivă. They said, Pastor, who's going to mow the grass? Și au zis, pastore, cine o să taie iarba de pe gazonul bisericii? The other pastor always mowed the grass. Celălalt păstor de dinainte, întotdeauna el tăia iarba. I started my ministry mowing the grass. Și eu am început în lucrare tăind iarba. I did children's ministry. M-am ocupat de lucrarea cu copiii. I rode on church buses. Conduceam autobuzul bisericii. I ran the vacuum cleaner. Mă ocupam și de aspirat în biserică. I cleaned toilets. Curățam toaletele. Whatever needed to be done Făceam tot ce era de făcut. as I was being mentored in the ministry. Și în perioada aceea eram mentorat în lucrare. And so they said to me, the other pastor always mowed the grass. Așa că liderii mi-au zis, păstorul de dinainte, el tăia iarba. So I said to them, Și le-am spus lor, I talked to him this week. am vorbit cu el săptămâna asta He no longer wants to drive back here and mow the grass. și mi-a zis că nu-și mai dorește să revină săptămâna viitoare ca să tundă iarba la noi. So we will need to recruit someone to help us mow Așa the că dacă grass. păstorul dinainte nu vine să tundă iarba, trebuie să căutăm pe altcineva. And with love. Și le-am zis-o cu dragoste. I said, anyone can mow the grass. Am zis, oricine de aici poate să tundă iarba. Only I can stand in the pulpit on Sunday Dar numai eu pot să stau la învon duminică and deliver the word of the Lord. și să transmit cuvântul Domnului. If you want me to do what only I can do, Dacă vreți ca eu să fac ceea ce numai eu pot face, then I must have some help from others doing what they can do. atunci trebuie să am ajutor de la alții care pot să facă alte lucruri pe care le pot face și ei. Our own expectations make us feel busy. Propriile noastre așteptări ne fac să părem ocupați. The expectations of others make us feel like we're too Și busy. așteptările altora ne fac să părem foarte ocupați. Okay, here's a good one. Și ascultați acum o chestie tare. If I were taking notes, I would write this one down. Dacă aș nota acum, asta aș scrie neapărat. If you're not taking notes, Și dacă nu notați, I would still write this one down. eu încă v-aș încuraja să notați. A desire to be needed will make us too busy. Dorința de a ne simți necesari ne face de multe ori să devenim prea ocupați. As pastors, God anoints us with a shepherding instinct. Ca păstori, Dumnezeu ne-a uns cu un instinct de păstori. We want to care for our flock. Noi vrem să îngrijim de turmă. But sometimes it's not only about meeting their needs. Dar de multe ori nu-i vorba că noi împlinim nevoile lor, I am afraid to let others do ministry ci mie mi-e teamă să nu-i las pe alții să se apuce de anumite lucrări. because I am secretly afraid that I will not be needed. Pentru că în taină cumva mi-e teamă că nu o să mai fie mare nevoie de mine, oamenii nu o să mai apeleze la mine atunci. I have learned it is my job to hand off ministry to others. A trebuit să învăț că misiunea mea este să transmit părți din slujire, să le încredințez altora. I will always be needed to care. Întotdeauna va fi nevoie de mine în îngrijirea oamenilor. I will always be needed to preach God's word. Întotdeauna va fi nevoie de mine să transmit cuvântul lui Dumnezeu.
I will always be needed to lead my church. Întotdeauna va fi nevoie de mine ca să conduc biserica. I must not let my desire to be needed Nu trebuie să las însă ca dorința mea, așteptarea mea să se pună în cale, să-mi doresc să fiu dorit de oameni. That desire must not cause me to be too busy. O asemenea dorință nu trebuie să mă împingă să fiu prea ocupat. Number 4. Numărul 4. Sometimes I'm too busy because I don't have enough help. Uneori sunt prea ocupat pentru că nu am parte de ajutorul de care am nevoie. Are there any pastors and leaders that have been there? Sunt pe aici păstori care se simt în starea aceea, în situația aceea? I just don't feel like I have enough help. Pur și simplu nu simt că sunt ajutat suficient. When Pastor Cutshall and I were working together, Când eu lucram împreună cu pastorul Cutshall, it was a very large church. eram într-o biserică foarte mare. One of the questions that was most often asked to us, Una din întrebările care ne parvenea cel mai adesea how do you get enough volunteers? era: cum puteți să găsiți suficienți voluntari? Enough volunteers to run a church of that size? Suficienți voluntari care să îngrijească de toate activitățile unei biserici așa de mari? The answer was simple. Răspunsul era simplu. We do not. Noi nu reușim. We never had enough volunteers. Niciodată n-am avut de ajuns de mulți voluntari. We could never rest from recruiting volunteers. Niciodată n-am putut să zicem de acum ne odihnim, nu mai avem de recrutat voluntari. And we could never rest from training people to do their ministries. Niciodată n-am putut să zicem acum facem o pauză, nu mai avem de instruit oameni care vor să lucreze. Just because I see something that needs to be done Faptul că pur și simplu văd ceva ce trebuie făcut, doesn't mean that I have to do it. asta nu înseamnă însă că eu trebuie să fac lucrul acela. Sometimes I should wait until God sends the right person. Uneori trebuie doar să aștept până când Dumnezeu trimite persoana potrivită să facă acel lucru pe care eu l-am văzut. The right person to lead the ministry that I know my church needs. Aștept ca Dumnezeu să-mi arate care e persoana potrivită să conducă lucrarea aceea pe care Dumnezeu mi-a arătat-o că avem nevoie de ea. And then I talk about being too busy. Și apoi vorbesc despre faptul că suntem prea ocupați when I need to simplify what I'm doing. atunci când nu reușim să simplificăm ceea ce facem noi. Instead of doing 20 things poorly, În loc să fac 20 de lucruri la o calitate foarte proastă, most of our ministries would be better off doing 4 things with excellence. cele mai multe din bisericile noastre ar duce mult mai bine dacă ar face doar 4 dintre acele 20 de lucruri, dar făcându-le cu excelență. So figure out what is most important to your calling. Așadar, încercați să clarificați care e lucrul cel mai important în chemarea voastră. Pour your energies into those things. Revărsați energia voastră în acele lucruri. And some things can remain undone Și alte lucruri puteți să le lăsați nefăcute until God brings about the right time. până când Dumnezeu va aduce împlinirea vremii pentru acele lucruri. I want to share with you very quickly just a couple of more ideas Vreau about să vă this. mai împărtășesc câteva lucruri, câteva idei. This is from a book entitled Breaking Busy by Ali Worthington. Ceea ce urmează să vă spun e inspirat dintr-o carte numită a pune capăt stării acestea de ocupare continuă a lui Ali Worthington. I'm going to finish the sentence. Vreau să finalizez o propoziție. You know you're too busy when. Știi că ești prea ocupat când, Number 1, you have a lack of emotional control. 1. Când nu mai ai control emoțional, Your emotions and reactions are all out of proportion to the situation. emoțiile și reacțiile tale au scăpat de sub control, nu mai țin cont de situația în care te afli. We overreact to things that go wrong or Când- things we don't like. Când suprareacționăm la situațiile care ne se întâmplă în jurul nostru. Secondly, we stop taking care of ourselves. În al doilea rând, știi că ești prea ocupat atunci când nu mai ai timp să te îngrijești de tine însuți. Our outward appearance is no longer what it should be. Înfățișarea noastră exterioară nu mai este cum ar trebui să arate.
We find ourselves eating Snickers and coffee for lunch. Ne trezim că mâncăm Snickers și cafea bem la prânz. The lunch of champions. Ăsta e prânzul campionilor. We find ourselves skipping doctor appointments. Uităm să mai trecem pe la doctor. We show up at work looking worn out. Apărăm la muncă deja obosiți, arătând terminați. Our clothing a mess. Suntem îmbrăcați haios. We stop taking care of ourselves. Și nu ne mai ocupăm de noi înșine. We know we're too busy Știi că ești prea ocupat when we have illnesses that are hard to explain. când sunt boli care nu prea pot fi explicate. Perhaps illnesses that are caused by stress Probabil că e vorba de boli care au de-a face cu stresul or caused by a depleted immune system. sau cu sărăcirea sistemului imunitar. We know we are too busy when Știi că ești prea ocupat we are always late. când întotdeauna întârzi. We always show up late because we schedule more than we can actually do. Totdeauna ajungi mai târziu pentru că ți-ai planificat mult mai multe lucruri decât poți să faci de fapt în timpul acela. From a heart of love, Vă spun asta cu dragoste. sometimes this becomes a badge of honor. Uneori, pentru unii, asta devine așa o chestiune onorabilă chiar. Oh, I'm sorry I'm late. Oh, scuze că am întârziat. I had 96 other things to do before breakfast this Dar morning. astăzi până la micul dejun deja am mai făcut alte 96 de lucruri. We are proud that others think we are busy all Ne the time, mândrim cu faptul că le arătăm celorlalți cât de ocupați suntem noi. when what we are really doing is wearing ourselves out. Când de fapt nu facem altceva decât să ne epuizăm de unii singuri. If I am fatigued, Dacă eu sunt obosit, I'm not good for the kingdom of God. nu sunt bun pentru împărăția lui Dumnezeu. The only way I can fulfill my purpose Singura variantă în care eu pot să-mi împlinesc scopul is to be healthy and strong. este să fiu sănătos și puternic. You know you're too busy when Știi că ești prea ocupat you are self-medicating atunci când depinzi de medicamente or doing things in excess. sau faci unele lucruri în exces. Not everyone medicates themselves with drugs. Nu toată lumea ajunge să ajungă dependent de anumite droguri, de anumite medicamente. Some of us medicate ourselves with television. Alții însă au nevoie să se refacă apelând la televizor. Some of us turn to immoral sexual behaviors. Alții apelează la un comportament sexual imoral. Some of us medicate ourselves with Oreos and Snickers. Alții încearcă să se dreagă cu Snickers și cu alte Oreo, Cookies, biscuits. biscuiți, Oreo. Voi ăștia cu biscuiți, eu nu știu ce e. Some of us with excessive exercise. Alții încercați să vă dregeți cu exerciții fizice în exces. You know you're too busy when Știi că ești prea ocupat you neglect important relationships in your life. când neglijezi relațiile importante din viața ta. This was convicting to me. Ăsta este un lucru în care eu am simțit vinovăția. Do we ever hear our children make the statement, Auzim vreodată copiii noștri spunând: why am I always the last kid to be picked up from school? de ce sunt eu totdeauna ultimul copil pe care vine să le ia părintele de la școală? Do we hear our spouse saying to us, Auzim pe soție care ne spune: do you have to check your email and text messages while we're out to dinner? chiar trebuie să verifici e-mail-ul și SMS-urile în timp ce stăm amândoi la masă? Our families will speak to us. Familia e cea care ne vorbește. You never have time for us anymore. Niciodată n-ai timp pentru noi. And the intimacy is gone from our marriages. Și când intimitatea a dispărut din căsnicia noastră, Something that is a gift from God un lucru care este un dar de la Dumnezeu, is missing. lipsește We are too busy pentru că suntem prea ocupați when we neglect the most important relationships și in our atunci lives. suntem prea ocupați când neglijăm cele mai importante relații din viața noastră. All right, let's move on. Haideți să mergem mai departe. Number 4, Numărul 4.
Limit contact with those who withdraw more from you than they deposit in you. Limitează-ți legăturile cu aceia care vor să obțină mai mult de la tine și care nu sunt dispuși să depoziteze în măsură egală. We're pastors and leaders in this room. Aici suntem păstori și lideri. You know this is true. Și știți că e adevărat. There are certain people that when you see their phone number come up on your phone, Sunteți unii oameni a căror număr când îl vedeți pe telefonul vostru, că vă sună, your stomach goes, deja aveți crampe la stomac. or when they see you after church on Sunday. Sau când se termină slujba duminică și vedeți că vin spre voi, Pastor, I just need a few minutes of your time. pastore, te rog numai câteva minute să stai de vorbă cu mine. You know it's true. Deja știi ce se You say, urmează. oh no. Zici, oh, nu! They suck the emotional and spiritual life out of you. Oamenii absorb toată puterea ta spirituală într-o secundă. That's because they take from Pentru you, că ăia sunt doar oameni care iau de la tine, but they don't deposit anything back dar care in. nu sunt gata să depoziteze ceva la rândul lor. It works just like your bank account. Ăștia sunt exact ca un cont bancar. Sau lucrurile funcționează ca în contul tău bancar. I was counseling with a young couple about their finances. Consiliam un cuplu tânăr în privința finanțelor. The wife said that there had to be money in the bank. Soția spunea ar trebui să avem niște bani în bancă. She still had checks in the checkbook. Pentru că ea mai avea încă niște cecuri în carnetul ei de cecuri. The truth is, Adevărul este if we make withdrawals from our bank account că dacă noi tot scoatem bani din bancă and never make deposits into the bank și account, niciodată nu mai depozităm bani acolo, pretty soon we're getting a phone call from the bank. în curând o să primim un telefon de la bancă, You don't have enough money o să spună n-aveți bani to suficienți take care of everything you want to ca să do. acoperiți toate facturile pe care trebuie să le plătiți. And there are some people we pastor. Și sunt unii oameni pe care noi îi păstorim, They make withdrawals, care mereu fac doar retrageri. but they will cause us to go emotionally bankrupt if we let them monopolize our Dar time. dacă îi lăsăm de capul lor să controleze ei timpul nostru, viața noastră, cu timpul ei vor goli contul nostru emoțional de tot. Don't ignore them or forget about Nu them. înseamnă că trebuie să ignorați, să nu-i mai băgați în seamă, Just don't let them monopolize your time. dar nu-i lăsați să împună ei monopol pe timpul vostru. Focus your attention on those who put something back into the relationship. Focalizați-vă pe aceia care pun și ceva înapoi în relația asta. All right, I'm going to get very honest right now. Și acum am să devin de-a dreptul sincer cu voi. Some of us pray the Apostle Paul's prayer. Unii dintre voi vă rugați rugăciunea apostolului Pavel. Lord, remove my thorn in the flesh. Doamne, scapă-mă de spinul acesta din carnea mea. When I said that, some of you thought of someone's name Când am zis asta, deja voi v-ați gândit la numele cuiva, that is like a thorn in the flesh. care e așa ca un țepuș în coasta voastră. God answers the prayer, Dumnezeu ascultă rugăciunile astea and they leave. și ei pleacă. What do we do? Și ce facem atunci? We chase them, Noi îi vânăm and we beg them to come back. și îi implorăm să revină. And the person that caused us stress is back in our Și lives. persoana care ne-a cauzat mult stres, iată că a revenit în viața noastră. One of the greatest lessons I ever learned as a pastor. Una dintre cele mai mari lecții pe care eu ca păstor am învățat-o. It's always painful when someone leaves, E că e întotdeauna dureros atunci când cineva pleacă. but not everyone can go with us on the journey we are on. Dar nu oricine poate să ne însoțească pe noi în călătoria în care noi am pornit. There are some people that are a better fit on someone else's journey. Sunt unii oameni cărora le stă mult mai bine să meargă în echipa altcuiva, să fie într-o altă călătorie decât între a noastră. Focus our attention upon those that are willing to learn and grow. Focalizați-vă atenția voastră asupra celor care sunt dispuși să învețe și să crească. They will put something back into your ministry. Aceia sunt oamenii care vor adăuga la rândul lor ceva în lucrarea voastră. I think sometimes we suffer from the good shepherd syndrome. Cred că uneori noi suferim de sindromul păstorului cel bun. It's often quoted, Adesea e citat lucrul acesta. I am the good shepherd. Eu sunt păstorul cel bun. I lay down my life for the sheep. Eu îmi dau viața pentru oi.
The good shepherd leaves the 99 Păstorul cel bun lasă cele 99 de oi and goes after the one sheep that is și missing. se duce după acea singură oaie care lipsește. But when Jesus gave that parable, who was he talking Dar about? când Iisus vorbea în pilde în felul acela, la cine se referea? Was he saying that you and I are the good shepherd? Spunea el că eu și cu tine, că noi suntem păstorii cei buni? Or was he saying that he is the good shepherd? Sau spunea eu, adică Iisus e păstorul cel bun? He is the good shepherd. El este păstorul cel bun. I can't rescue everyone, Eu nu pot să-i salvez pe toți, but he can. el poate. If I will trust some people into his hands. Dacă eu am să am încredere că oamenii sunt în mâinile lui și el face asta. A few years ago, I was very discouraged with pastoring. Cu câțiva ani în urmă eram într-un moment de mare descurajare în pastorație. I had started to look for other jobs. Începusem deja să-mi caut alt loc de muncă. I wanted to quit. Voiam să-mi dau demisia din pastorație. I felt like I needed to be replenished, Simțeam că am nevoie de reumplere, but I wasn't sure where to get it from. dar n-aveam idee de unde pot să capăt umplerea aceasta. I went to see my bishop. M-am dus la episcopul nostru. I sat down with him. Am stat la masă cu el, I shared my heart with him, i-am împărtășit ce simt în inimă and he gave me some wise counsel. și el mi-a dat niște sfaturi înțelepte. He said, "You need to refocus your attention. El a zis, trebuie să-ți refocalizezi atenția ta. Quit focusing on those that cause you stress. Nu te mai focaliza asupra celor care îți cauzează stresul. Quit focusing on those who cannot go with you, Nu te mai focaliza pe cei care nu sunt gata să meargă împreună cu tine. and begin to focus on those who believe in the vision of the Și church. începe să te focalizezi pe aceia care cred în viziunea bisericii tale. And that will help you rediscover your joy." Și asta te va ajuta să-ți redescoperi bucuria. That was wise counsel, Acela a fost un sfat înțelept and it helped me tremendously. și m-a ajutat foarte mult. And then, Și apoi answer this crucial question. răspunde la această întrebare crucială. Whose church is it? A cui este biserica? My doctor is a believer. Doctorul meu este credincios. He loves Jesus Christ with his whole heart. El îl iubește pe Iisus Hristos din toată inima lui. I went to see him a few years ago. Cu câțiva ani în urmă m-am dus la medic, He asked me how I was doing. m-a întrebat cum mă mai duc. He said, "Your blood work doesn't look good. Mi-a zis, diagrama arată că la sângele tău lucrurile nu sunt chiar bune. Your physical appearance is not good. Înfățișarea ta fizică nu e prea bună. What's going on with you, M-a pastor?" întrebat, pastore, ce se întâmplă cu tine? And I began to tell him about all the stress of the church. Am început să împărtășesc tot stresul care era în biserică. I began to tell him that I wasn't sleeping at night. I-am spus că nu dorm bine noaptea. I began to tell him that I felt like some days that I just wanted to quit the ministry. Am început să-i spun că sunt unele zile în care chiar îmi vine să renunț la lucrare. He said, "Well, your blood work is not good. Și el mi-a zis, domnule, diagrama cu sângelui arată că lucrurile nu sunt bine. Your blood pressure is way too high." Presiunea sanguină nu este foarte înalt, ridicată. And he took me by the hand M-a apucat de mână and he said, "I want to ask you a question. și a zis, vreau să spun o întrebare. Whose church is it? A cui este biserica aceea? Does it belong to you?" Îți aparține ție? What do you mean? La ce te referi? Did you die on a cross? Tu ai murit pe cruce. Did you shed your blood Sângele tău s-a vărsat to purchase the church? pentru a cumpăra biserica, pentru a câștiga biserica. Said, "No, I did not." Și am zis, n-am He făcut said, asta. "Whose church is it?" Și m-a întrebat iarăși, a cui este biserica? Pastor, these are the words of Jesus. Pastore, ascultă cuvintele Domnului Isus. Upon this rock, Pe stânca aceasta, I will build eu my îmi church, voi zidi biserica mea. and the gates of hell cannot stop it. Și porțile locuinței morților nu vor birui-o. He said, "Pastor, the church does not belong to you. El mi-a zis, pastore, biserica nu-ți aparține ție. It belongs to him." Îi aparține lui. He reminded me that my responsibility is to be obedient. El mi-a reamintit mie că responsabilitatea mea era să fiu ascultător.
And if I am obedient, the results are in God's Și dacă hands. eu voi umbla în supunere, restul rezultatelor vor fi în mâna lui Dumnezeu. He wasn't telling me to be irresponsible, El nu m-a învățat să fiu irresponsabil, but he was telling me to stop taking ownership of something that doesn't belong to me. dar m-a învățat să încetez să îmi asum eu responsabilitatea pentru acele lucruri care nu țineau de mine însumi. It is not my church. Pentru că nu-i biserica mea, It is God's church. este biserica lui Dumnezeu. I want to read to you a small portion of a letter that I wrote. Vreau să vă citesc o părticică dintr-o scrisoare pe care am primit-o. I wrote this to a young pastor Eu am scris scrisoarea aceasta către un păstor tânăr who was about to give up the ministry. care era gata să abandoneze lucrarea. The ministry had taken more out of him than it had put back in him. Lucrare care luase mai mult din el decât îi dăruise. And my wife and I were going to spend some time with him. Și eu cu soția urma să mergem și să petrecem puțin timp cu fratele acesta. I want to read to you a portion of what I wrote to Am him. să vă citesc un fragment din ceea ce am scris lui înainte de vizită. It is indeed a great privilege Este cu adevărat un mare privilegiu for my wife and I to be asked to spend some time with you. pentru mine și soția mea să fim invitați să petrecem timp cu tine. Without a doubt, ministry is hard. Fără îndoială, lucrarea de slujire este grea. Ministry can be hard on us spiritually. Lucrarea poate să fie ceva greu pentru noi din punct de vedere spiritual. It can be hard on us financially. Poate să aducă o apăsare și din punct de vedere financiar. It can be hard on us emotionally. Poate să ne fie greu din punct de vedere emoțional. Ministry can be hard on our relationships. Lucrarea de slujire poate să împovăreze și relațiile noastre. And sometimes it is hard on our self-esteem. Și uneori afectează și valoarea noastră de sine. Yet we are called. Cu toate astea, noi suntem chemați. We are called by God. Suntem chemați de Dumnezeu. We are anointed by God. Noi avem o ungere de la Dumnezeu. We are motivated by God Noi suntem motivați de Dumnezeu to fulfill our ministry ca să împlinim lucrarea noastră in these last days. în aceste zile de pe urmă. Here's what I instinctively know about you. Iată ceea ce eu instinctiv știu despre tine. You are smart. Tu ești inteligent, You are capable. ești capabil, You are spiritual. ești spiritual, You are insightful. tu ai o înțelegere profundă And you are anointed. și tu ai o ungere. God's intentions for you and your ministry are bigger than you. Planurile lui Dumnezeu pentru tine și pentru lucrarea ta sunt mai mari decât tine însuți. So rely on Him. Așa că încrede-te în El. Maybe this is why your struggle is often Poate difficult. tocmai de aceasta tu te lupți și îți este greu. Maybe your struggle is stressful Poate că frământările tale cauzează stres. because the enemy is trying to stop God's plans for Pentru că you. vrăjmașul încearcă să pună piedică planului lui Dumnezeu din viața ta. My friend, Dragul meu, remember you are not alone. ține minte, tu nu ești singur. You are God's chosen instrument. Tu ești instrumentul ales de Dumnezeu. You are designed to be an overcomer Tu ai fost menit să devii un biruitor until Jesus comes again. până ce Iisus va reveni. And I would say to you, my brothers and Și vreau să sisters, vă spun vouă, frați și surori, you are smart. voi sunteți inteligenți, You are capable. voi sunteți capabili, You are spiritual. voi sunteți duhovnicești, You are insightful. voi aveți You are înțelegere anointed profundă, by God. voi aveți ungere de la Domnul. God's intentions for you are bigger than you. Intențiile lui Dumnezeu pentru voi sunt mai mari decât voi You înșivă. can rely on Him. Voi vă puteți bizui pe El. The struggle that you face is because the enemy is trying to stop God's Luptele plans. care sunt în fața voastră sunt doar pentru faptul că vrăjmașul vrea să împiedice planul lui Dumnezeu. But we serve a big God. Dar noi slujim unui Dumnezeu măreț. You are not alone. Voi nu sunteți singuri. You have been chosen by Ați God. fost aleși de Dumnezeu. You have been chosen for your Ați assignment. fost aleși pentru această însărcinare. And He has designed you. Și El v-a creat. He has designed you to be an overcomer El v-a creat pentru a fi biruitori. until Jesus comes again. Până când Domnul Iisus va veni iarăși. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Hallelujah. Aleluia.
I want to end my talk a little differently. Vreau în încheiere să vă vorbesc puțin diferit. Would you mind to stand with me, please? Vă invit să vă ridicați și voi. I want us to end this talk with prayer. Vreau ca să încheiem discuția de astăzi cu o rugăciune. You are more than just the tasks you perform. Tu ești mai mult decât sarcinile pe care le îndeplinești zi de zi. You're a God-chosen leader. Tu ești un lider ales de Dumnezeu. I know it's hard, Știu că e greu. but my friend, you are an overcomer. Prietene, tu ești un biruitor. Could we just take a couple of minutes and go to the Lord in prayer? Haideți în următoarele minute să stăm înaintea Domnului în rugăciune. Could we ask God to help us understand who we are? Haideți să-i cerem Domnului să ne ajute să înțelegem cine suntem noi. Could we ask God to replenish us and refill us Să-i with His cerem Domnului presence? să ne reumple cu prezența Lui. Could we ask God to send some people into our lives that will deposit into us? Să cerem lui Dumnezeu să trimită El în viața noastră acei oameni care să și depoziteze în noi. How we start our ministry is not as important as how we finish. Modul în care am început lucrarea nu e pe atât de important pe cât modul în care vom încheia lucrarea. And we are coming to the finish line. Și noi ne apropiem de linia de sosire. Jesus promised He's prepared a place for us. Iisus a spus că e deja acolo și a pregătit un loc pentru noi. And if I go, Și dacă eu merg acolo, a zis, I will come again voi reveni and receive you to myself și vă voi primi la mine însumi, so that you can be with me. ca și voi să puteți fi cu He's mine. coming again. El vine iarăși. We're coming to the finish line. Noi ne apropiem de linia de sosire. And I want to finish strong. Can we ask God to help us do that? Haideți să cerem Domnului să ne This ajute morning, să terminăm în let's felul all acesta. pray together, Haideți shall cu we, toții să Father? ne rugăm înaintea Domnului.